Să iau 10 la Mac fizică, să iau 10 la matematică. Oh, salutare tuturor! Bun venit în Varșovia! Și că Dorin nu râde. Clopotul ăsta îndeplinește dorințele. În gând, bineînțeles, și trebuie să săriți, după cum vedeți în imagini, ca să vi se îndeplinească dorințele. Haideți să vă arătăm câteva chestii faine din Varșovia. Și dacă toți suntem aici la Clopot, haideți că prima chestie de lângă Clopot, chestia asta cu Clopotul e o legendă locală. Nu știu cât este de adevărată, există și o legendă despre acest Clopot, e legat de doi îndrăgostiți, intervine și un al treilea, un fel de Sclava Izaura mai... Întotdeauna telenovelele. Da, telenovele. Dar Clopotul acesta este de pe undeva de la 1700, lumea vine și se învârte în jurul lui și își pune dorințe, cum mi-am pus și eu. Haideți să vedem restul de chestii faine din Varșovia. O să vă povestim, nu să mai povestim foarte mult despre istorie, dar vă vom povesti despre câteva locuri unde să mâncați, să beți și ce puteți vedea, câteva dintre atracțiile principale. După vizita în Cracovia, unde am rămas plăcuți impresionați, am zis dacă Sigismund și-a mutat curtea regală de la Cracovia la Varșovia, să venim și noi aici. Nu aveam așteptări mari de la un oraș capitală cu 1.700.000 de locuitori sau 3.300.000 în zona metropolitană. Dar, când îți începi dimineața așa cum ne-am început-o noi pe biciclete și vezi atâtea verdeață, zici că nu ești într-o capitală. Musai dacă veniți în sezonul cald să experimentați mersul pe bicicletă, poate chiar și în sezonul rece, ca să simțiți și voi ce înseamnă God Mode, cu toate mana, potion și toate ce derivă de aici. Pentru biciclit, Varșovia este un wow! Ca orice oraș care se respectă și este civilizat, transportul în comun din Varșovia este foarte bine pus la punct. Tramvai, autobuz sau linii de metrou. Bineînțeles că aveți la dispoziție și un pas pe 24, 48 sau 72 de ore. Pas, se numește Varșava Pas, care vă oferă reduceri sau intrare gratuită la anumite atracții turistice din Varșovia. Ca o chestie deosebită în imagini, Varșovia se pare că are și o pârtie de schi. Venim și în iarnă să vedem dacă chiar se schiază, iar în vară funcționează și un bob pe care vă recomand să mergeți să-l vizitați, indiferent că sunteți cu copii mici sau sunteți copii mari ca și mine. În descrierea videoului veți găsi linkuri către Varșava Pas și prețuri și informații despre acest loc pe care îl vedeți în imagini. Varșovia este un oraș verde, are foarte multe parcuri, așa că... Merită vizitați aceste. Da, chiar puteți petrece timp mult și foarte plăcut într-unul dintre parcuri. Cel mai important sau cel mai mare este Royal Vazienski, nu știu să-l... Park. Nu știu dacă pronunțăm cum trebuie, unele sunt destul de greu pentru noi de pronunțat. Foarte multă lume se plimbă, am avut ocazia să vedem și un concert organizat de către primărie cu intrare gratuită. Bineînțeles că este vorba despre Frédéric Chopin. Vă lăsăm cu câteva imagini din parcul Vazienki. Un loc deosebit unde să mâncați aici în Varșovia este restaurantul Cernovi Vieprz, Red Hog. N-am zis bine? Cernovi sau Cervonim Vieprz. Dori pronunță mai bine decât mine. Ce e așa deosebit la restaurantul ăsta este că are o istorie încărcat de istorie, mai ales din prisma faptului că aici au avut loc întâlniri secrete, departe de ochii lumii, al unor personalități de-a lungul istoriei. De exemplu, localul a fost vizitat de Tito, din ceea ce am citit, Brejnev. Meniul, după cum vedeți, este unul pentru, cum am zice noi, săraci și bogați, este pentru proletariat și pentru burghezie.
Atmosfera, după cum vedeți, are o tentă veche sovietică și de-a lungul istoriei recente au fost, după cum vedeți în imagini, și alți vizitatori importanți. Mâncarea, o vedeți în imagini, este foarte bună. Chiar e bună. Novi Sviat se numește strada care face parte din vechiul drum regal din Varșovia. Corect. Este o stradă care în timpul verii este doar pentru pietoni și bicicliști Cicliști. și are o mulțime de restaurante, Terase. cum vedeți în imagini. În continuarea străzii, mai tot pe drumul regal, către centrul orașului, se află Biserica Sfânta Cruce. Ce este deosebit la această biserică? Faptul că aici se află inima lui Frédéric Chopin. Cum a ajuns inima aici? La cerința lui, după moarte, era frică de moarte și de a nu fi îngropat de viu, a cerut medicului său să-i se facă autopsia și surorii lui să-i aducă inima în Polonia. El a murit la Paris. Și tot deosebit este faptul că inima lui Chopin a făcut câteva plimbări de-a lungul existenței inimii. Da, a ajuns... Inima se află, din câte am citit, este ținută în alcool, în locul în care îl vedeți, nu se vede presupune inima. că era coniac. Da. Pe perioada ocupației naziste, inima acestuia a fost luată și dusă în sediul Gestapoului, după care, în timpul Revoluției Din poloneze, 1944, aceasta a fost adusă și este în același loc, care este și acum. o altă personalitate de vază a Poloniei este... Dacă tot am vorbit de personalități, este Nicolaus Copernicus, Copernic, cum îl știm noi, Sau Copernico. jucător care, știți și voi pentru ce este în principal recunoscut, era un matematician și fizician. Astrolog, matematician, fizician, dar și preot. Printre altele, trebuia să câștige și el cumva bani, glumesc. Pentru teoria, Heliocentrică. așa îi spune, dar mai pe scurt faptul că, cum știm noi, Pământul se învârte în jurul Soarelui, nu cum era înainte, că Pământul era în mijlocul Universului și acum el considera că Soarele este în mijlocul Universului. ceea ce zic eu că e corect. O să vedeți, dacă vreți și aveți timp, Muzeul Științelor, care poartă numele Nicolaus Copernicus, dar eu cred că merită o vizită. Cu imaginile anterioare în minte, ajungeți în Rinex Staregomiasta, piața aglomerată cu case burgheze situată în centrul vechi. Închipuiți-vă că toate clădirile pe care le vedeți în imagini, în ianuarie 1945 nu mai existau. Varșovia a fost distrusă în proporție de peste 85%, suferind alături de Berlin, de exemplu Dresda, Stalingrad sau Gdansk, distrugeri majore. Aici, în comparație cu celelalte orașe enumerate, naziștii au avut ordin să radă de pe fața pământului Varșovia în urma răscoalei pornită de cetățenii polonezi. Actualmente, tocmai ca și pasărea Phoenix, renăscută din propria cenușă, orașul vechi, centrul Varșoviei, este inclus în Patrimoniul Internațional UNESCO, fiind unul dintre obiectivele principale din oraș pe care cu siguranță le veți vizita și pe care noi vă recomandăm să le vizitați.
Pentru cei care vă doriți să aflați mai multe lucruri despre istoria Poloniei și a Varșoviei, Muzeul Revoltei din Varșovia, mai exact în cartierul Wola, cel cu mulți gârienori. puteți face o vizită aici. Acest muzeu se adresează revoltei din 1944, atunci când poporul polonez s-a răsculat sau s-a îndreptat împotriva nemților care ocupau țara. Un alt loc fain pe care vă recomandăm să-l vizitați în Varșovia este vorba despre Biblioteca Universității de aici și mai ales grădinile acesteia. Grădina bibliotecii a fost inaugurată în iunie 2002, are o suprafață de 10.000 de metri pătrați. Interesant este că are două etaje, un etaj inferior și unul superior, sus pe clădire. Accesul este gratuit și de sus de pe clădire, de pe acoperiș, vă puteți bucura de o privire faină asupra Varșoviei. Nu puteam încheia ziua în Varșovia fără urcarea pe una dintre cele mai înalte clădiri și poate una dintre cele mai emblematice, începută construcția în 1952, finalizată în 1955. Clădirea are 231 de metri înălțime, este vorba de Palatul Culturii. Vă lăsăm cu imaginile de sus ale apusului, noi așa am ales să vedem apusul de aici de sus. Ne vedem în următorul vlog. Dacă ar fi să mă întrebați câte zile aveți nevoie pentru o vizită în Varșovia, nu știu să vă spun. Mai multe cred decât am avut noi, pentru că sunt foarte multe chestii faine pe care le puteți face aici. Salut! Ne vedem în următorul vlog.